Au coduri ăștia, bă. Ai cod, Tony, să moară film. Și asta se mișcă de dânia cum trebuie să o facă. O pereche de țâte și ucuri nu impresionează. Dar când o văd cum dă din cu stric, mamă ce găoază. Am 21, lumea îmi zice dumneavoastră. O pun să stea pe spate, dar se urcă ea deasupra. Fata asta e dulce, de ce dulce prăjitura? Are bărbat de place când o spune bună. I-am zis că o duc în Spania când termin cu semnătura. Cercel în nas, are piercing în buric. Nu vorbești de aglomerație când vă zic despre trafic. Voi vorbiți de filme, credeți-mă, știu ce zic. Băieți calificați, îți golesc codul dintr-un click. Vreți muzică de fapte, făceam fapte când dormeam. Vreți să vorbim de bani, la mine stau și simt în iam. Și mă piși pe un interlop, aducem trupe ca video.